Salutare, dragi prieteni! Pe parcursul lunii iunie avem două planete în centrul atenției. Planeta Marte, responsabilă de voința și energia individuală, va avea un parcurs pozitiv în primele 20 de zile ale lunii, dar apoi va trece la unul negativ până la finalul acestei luni. În același timp, planeta Mercur, responsabilă de comunicarea și gândirea individuală, va avea pentru toată luna iunie o influență pozitivă. Care sunt, pentru fiecare semn zodiacal, sectoarele de viață protejate sau afectate? Vedeți la horoscop. Berbec. Puternica ta dorință de a reuși îți va aduce, în primele 3 săptămâni ale lunii, majorarea veniturilor rezultate din muncă, inteligență și talent. Totuși, în ultima săptămână, lipsa de concentrare te va face să greșești în lucruri cu documente, carduri sau conturi bancare. În plus, pe tot parcursul lunii, prin comunicarea ta puternică, vei face un bine cuiva din jur, faptă pentru care vei fi recompensat în viitor. Evenimentul central al lunii va veni în planul imaginii tale personale, vei beneficia de recunoașterea meritelor tale și de noi oportunități de afirmare în viață. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Taur. Capacitatea ta de a avea răbdare te va ajuta în primele 3 săptămâni ale lunii să recuperezi o datorie sau o despăgubire. În schimb, în ultima săptămână vei lua decizii pripite și sursele de bani provenite din munca ta vor fi afectate. Totuși, datorită dialogurilor frumoase cu partenerul de viață, relația de cuplu va merge extraordinar pe tot parcursul lunii. Evenimentul principal al lunii va fi legat de parcursul tău profesional, care va intra pe un trend ascendent. Și avem un anunț important. 17 iunie, predicții astrologice personalizate pe telefonul tău, prima lună gratuită. Gemeni. Puternica încredere în propriile forțe te va ajuta în primele 3 săptămâni ale lunii să ieși cu bine dintr-o problemă de sănătate. Totuși, în ultima săptămână, o atitudine imprudentă și riscantă va aduce alte probleme de sănătate sau revenirea celor vechi. Cu toate acestea, priceperea ta în analiză îți va aduce, pe tot parcursul lunii, câștiguri din despăgubiri sau recuperări de datorii. Toate aceste reușite te vor apropia de idealurile tale și îți vor aduce o victorie într-un capitol de viață esențial pentru împlinirea planului tău de destin. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Rac. Capacitatea ta de a rezista la stres îți va aduce, în primele 3 săptămâni ale lunii, simpatie și sprijin din partea celor din jur. În schimb, impulsivitatea din ultima săptămână îi va face pe unii să te evite. În altă ordine de idei, claritatea mentală îți va aduce, pe tot parcursul lunii, creșterea câștigurilor obținute prin muncă. Toate aceste experiențe favorabile vor întări legătura de cuplu, aducând armonie și încredere în relația cu partenerul de viață. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Leu. Puternica dorință de afirmare te va face, în primele 3 săptămâni ale lunii, să devii un bun comunicator, obținând rezultate bune și în alte domenii. Totuși, ambiția și orgoliul te vor conduce, în ultima săptămână, la un conflict familial fără câștigători. Dincolo de asta, abilitatea ta de comunicare îți va aduce șansa de a merge într-o excursie sau la o petrecere unde te vei simți foarte bine. Pe lângă toate acestea, lucrurile bune din această perioadă îți vor da ocazia să faci o faptă bună, să sprijini o persoană aflată în dificultate și să te simți împlinit pentru ajutorul oferit. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Fecioară. În primele 3 săptămâni ale lunii, îți vei concentra toată energia ca să pleci într-o deplasare turistică sau să mergi la o mare petrecere, iar totul se va desfășura conform planificării. În schimb, în ultima săptămână, din cauza unor decizii pripite, distracțiile vor fi total compromise. În altă ordine de idei, modul corect în care analizezi anumite situații îți va aduce, pe tot parcursul lunii, realizări pentru familie și cămin. Pe lângă toate acestea, lucrurile bune îți vor aduce câștiguri materiale care îți vor stabiliza bugetul prin fonduri de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Balanță.
În primele 3 săptămâni ale lunii, energia și determinarea îți vor aduce bune rezultate în activitatea ta profesională. Totuși, în ultima săptămână, o atitudine războinică și răzbunătoare va declanșa consecințe deloc plăcute, prin care plătești pentru greșelile din viețile tale anterioare, asta dacă ai o karmă negativă. Cu toate acestea, deschiderea în fața unor noi idei îți va aduce, pe parcursul lunii, un succes într-un sector de viață în care nu te așteptai. Pe lângă toate acestea, lucrurile bune îți vor aduce creșterea câștigurilor rezultate din valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău. Și avem un anunț important, 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Scorpion. În primele 3 săptămâni ale lunii vei insista și vei reuși să rezolvi anumite probleme din familie sau din cămin. În schimb, toată energia ta se va diminua în ultima săptămână și nu vei avea deloc rezultate bune în plan profesional. Dincolo de asta, faptul că înțelegi perfect realitatea vieții va face pe cei din jurul tău să te aprecieze și să te simpatizeze, iar acest aspect se va manifesta pe tot parcursul lunii. Pe lângă toate acestea, evoluțiile pozitive îți vor oferi ocazia să faci un bine, să ajuți pe cineva aflat în dificultate, iar în viitor vei beneficia de conjuncturi favorabile când se va activa plata destinului pentru faptele tale bune din viețile anterioare. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Săgetător. Prin capacitatea ta de a fi un exemplu pentru cei din jurul tău, în primele 3 săptămâni ale lunii vei debloca anumite conjuncturi favorabile de natură karmică. În schimb, atitudinea ta neliniștită și nerăbdătoare îi va face în ultima săptămână pe cei din jurul tău să te evite, mai ales când vei fi în dificultate. Totodată, perspicacitatea ta îți va aduce, pe tot parcursul lunii, numai reușite în activitatea profesională. Pe lângă toate acestea, evoluțiile pozitive te vor ajuta să participi la o mare petrecere sau să mergi într-o deplasare turistică, evenimente în care te vei distra și te vei simți foarte bine. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Capricorn. În primele 3 săptămâni ale lunii te vei concentra exclusiv asupra unui singur obiectiv. Plecarea într-un voiaj de plăcere sau participarea la o petrecere, lucruri ce îți vor reuși din plin. În schimb, tot pe parcursul lunii vei fi lipsit de concentrare și vei face astfel un rău cuiva din jurul tău, iar pentru această greșeală vei plăti la un moment dat în viitor. Totodată, datorită rapidității tale de adaptare, vei reuși să obții documente și aprobări oficiale de care ai mare nevoie. Pe lângă toate acestea, evoluțiile pozitive îți vor aduce o creștere vizibilă a încrederii în tine, iar soluționarea unei probleme de sănătate devine posibilă. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Vărsător. Determinarea și rezistența ta psihică te vor ajuta, în primele 3 săptămâni ale lunii, să faci un act de bine pentru cineva aflat în dificultate, iar destinul te va recompensa cândva în viitor. În schimb, în ultima săptămână, lipsa totală de concentrare îți va aduce pierderi materiale în sectorul finanțelor provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Totodată, modul clar în care comunici te va ajuta, pe parcursul lunii, să obții o soluție corectă pentru o problemă de sănătate. Pe lângă toate acestea, reușitele din această perioadă te vor ajuta să rezolvi o chestiune dificilă în cadrul căminului sau să soluționezi o problemă a unui membru al familiei. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău. Prima lună gratuită. Pești. Vei face eforturi intense în primele 3 săptămâni ale lunii și vei reuși să te apropii destul de mult de partenerul de cuplu. În schimb, nervozitatea ta excesivă din ultima săptămână îl va face pe acesta să se distanțeze sufletește de tine. Pe de altă parte, prin modul inteligent în care te adaptezi în fața situațiilor neașteptate, pe tot parcursul lunii vei declanșa conjuncturi benefice și te vei bucura de consecințele faptelor tale bune din viețile anterioare. Pe lângă toate acestea, experiențele favorabile vor veni împreună cu o veste bună care va influența în bine planurile tale de viitor. Și avem un anunț important. 17 iunie. Predicții astrologice personalizate pe telefonul tău, prima lună gratuită. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, dar numai dacă se desparte de egoism.